Inspirăm și expirăm și ne ducem cu gândul în inima noastră. Găsim acea licărire, acea luminiță în inimă și inspirăm și expirăm și lăsăm această luminiță să se extindă, să devină din ce în ce mai mare. Și cu fiecare inspir și expir, vedem cum luminița cuprinde tot corpul. Picioare, abdomen, trunchi, cap, umeri. Totul este transformat într-o lumină, o siluetă de lumină. Și devenim o siluetă de lumină aurie cristică. Și cerem elementelor și dragonilor din cele 4 puncte cardinale să se apropie împreună cu îngerii, arhanghelii din aceste 4 puncte cardinale. Și sub noi se formează un pătrat, o bază. O bază aurie. O bază care are rădăcinile ce merg în jos. Să ne reconecteze cu rădăcinilor noastre. Inspirând, ne deschidem mai mult, să ajungem mai profund în noi înșine, știind că aici în jurul nostru au venit toți cei solicitați, prezenți și Merlin și spiritele elementarelor, naturii, ghizii, călăuzele, toate. Invitația este să ne cufundăm mai mult în noi, în memoria celulară, la rădăcinile rădăcinilor noastre. Și ne dăm voie și îți dai voie să te deschizi mai mult, să vezi ce vine acum în față. Și în această siluetă de lumină, această sferă formată în jurul tău, din aura ta, pe acest pătrat, lași ca prin rădăcini pătratul să se mărească și el se mărește mai mult și mai mult și începe să se învârtă în sensul aceselor de ceasornic. Și în timp ce se învârte, el se mărește și crește în dimensiune. Iar tu ești în centru. Ești o coloană de lumină. Și îți deschizi inima din ce în ce mai mult și inspiri și expiri în inima ta. Și din inima ta se prelinge în jos, cuprinzând toată această sferă, multe fâșii de lumină, fâșii ce conțin multă informație, informația vieții, vieților tale, părinților, buneilor, străbuneilor, și simți cum tu, acea coloană de lumină, ești ca un pom și multe ramuri în jurul tău, ramuri pe care aici se adună tot neamul,
neamul neamului tău, strămoșii, ancestorii. Tu fiind acea coloană aurie și în spatele tău multe siluete de lumină care parcă așteaptă ceva. Tu în fața, creatorul propriei vieți, creația, sabia, mintea ta e sabia cu care poți înainta mereu, alegând ce duci mai departe din spatele tău, tot ce ai preluat, moștenit, sau poate ți s-a indus, știut, neștiut, voit, nevoit. Acum aici îți este reamintit prin toate călăuzele care sunt. Și magicianul Merlin că ai puterea și alege acum ca toate informațiile induse, algoritmi implementate în memoria celulară a ta și a neamului tău să fie dizolvată, căci tu ești alchimistul și îți amintești de puterea alchimiei din tine. Și alegi acum, prin acea sabie, e ca decizia. Sabia este decizia ta. Decide că aici și acum nu se mai perpetuează acele informații care au constrâns pe tine, familia, neamul, moșii și strămoșii, și lasă să meargă această decizie până la nivel de ADN străfundă în sângele tău. Și o boare caldă de energie proaspătă prin tine curge și ajunge adânc, profund, până la cei primordiali veniți pe planetă. Și lasă inima să te înghideze. Lasă ADN-ul tău să se restructureze. Celulele tale să respire. Să se reașeze. Catenele ADN-ului tău să se modifice. Iar tu, cu inima ta și cu sabia cea înțeleaptă, din fața ta, vei ști acum ce mai ai nevoie și ce nu. Această sabie te va ghida împreună cu inima ta, cu sufletul tău, spre a transmuta, a tăia și a alchimiza toate structurile venite din strămoși. Lăsând activ în tine doar haruri, daruri, talente, calități și atribute divine din neam din belșug. Lăsând viu în tine doar acele atribute divine, virtuți, forță și puterea ancestorilor. Și lasă să se construiască unde de energie din inima ta spre fiecare inimă a strămoșului tău, strămoașei tale. Și oferă-i puterea înapoi și ia-ți puterea înapoi. Și inspiră și expiră și acest flux energetic va fi transmutat, alchimizat de flacăra violet. Iar acum alegi ce vrei și cine vrei să devii. Tu cu noua ta structură. Sabia e puterea ta de decizie, e forța, hotărârea, determinarea, dorința, voința, curajul. Cine vrei să fii?
de azi înainte. Sabia e puterea ta de decizie, forța. Iar inima e ghidarea. Sufletul tău este acea înțelepciune divină la a alege și în același timp, la a-ți aduce aminte de toate darurile care au venit de la strămoși, de pe partea maternă și paternă, din toate viețile, din toate timpurile, de pe toate planetele și constelațiile. Și adu-ți acum aminte, prin inima ta, cine ești. Și câtă putere este și câtă forță și mândrie transmit strămoșii pentru tine. Cum să înaintezi? Moștenitor de calități, virtuți divine a neamului tău să duci mai departe talentele, lumina, magia, iubirea. Totodată aici, pe lângă toți cei prezenți, lorzii karmii se alătură sub grația divină, în drumarea cerească înaltă, conform legilor supreme. Solicităm ca în toate cărțile vieților sufletelor prezente aici să fie scrise, închise toate acele legături energetice de energie, vibrație joasă, astfel încât tot ce era ca karmă, consecință, dusă pe umerii celor prezenți, se dizolvă, dispare, ducând mai departe lumina, iubirea și tot ce este divin, frumos, înalt. Și fie scris în cartea vieții tale toate lucrările conștiente făcute, frumoase. Și de azi, de aici, de acum, înainte, pășește prin inimă ghidarea ta, cu sabia, mintea, puterea deciziei tale. Iar cu inima fii recunoscător pentru tot ce a venit înspre tine, pe toate palierele, pe toate undele din neamul tău. Recunoștință, mulțumire la toți ancestorii tăi, la tot neamul tău, la părinții tăi și la toți cei care vor veni. Și tuturor urmașilor tăi, cărora le vei dărui de azi înainte, dăruiești și împărtășești lumină, virtuți, talente, ghidare divină, licărire și splendoare. Și tot ce a fost până la tine e dizolvat, dispărut, distras. Tot ce nu mai folosește, tot ce este din paradigma veche, din dogmele vechi, care nu mai rezonează cu tine și cu această nouă lume, cu această nouă magie. Și totul se alchimizează la un nivel superior. Adevăruri ies la iveală, înțelepciuni bine ascunse. Și se luminează în tine și tot ce a fost spus până acum, dogme, credințe, paradigme, convingeri, atașamente, tipare, rămân în spate și în spatele tău acum se închide o poartă imensă cu toate cele ascunse. Tu rămânând aici în față, lumina, inima divină. Împreună cu
înțelepciunea lor, înțelepciunea acestor lor tăi. Și fă pasul. Cu pasul, înaintează înainte pe pământul făgăduinței, pe noul pământ. De azi înainte, conștientă, imaginează-ți și fă pași. Pași. Pășești înainte pe pământul făgăduinței, primind binecuvântările, darul. Și pe parcurs ce darurile apar și vin spre tine prin acele unde energetice, încet, încet, ele se dizolvă și sufletele încep să se ridice într-o lumină cristică. Pe parcurs ce fiecare și-a îndeplinit rolul și misiunea. Pe parcurs ce fiecare ți-a oferit din înțelepciunea lor. Și devin steluțe, de steluțe pe bolta cerească. Și știi că oricând ai nevoie de ajutor, vor fi acolo să te susțină din înțelepciunea, iubirea și compasiunea lor. Când vei privi în sus, în cerul înstelat, vei ști că prin acele steluțe sunt toți ei ce te ghidează, veghează, îndrumă și se mândresc de noua ta viață care o duci mai departe. Și lasă să se taie toate aceste corzi. Și chemăm aici și acum și pe dragonul și unicornul Alana și Wisdom pentru a face mai ușoară această trecere, această nouă înțelepciune în structurile tale și în ADN-ul tău. Pentru a sigila în fiecare centru energetic, în fiecare chakra, celulă, atom și subatom. Și lasă cu blândețe să se așeze această nouă energie în ADN-ul tău, în spirala ADN-ului tău, în glanda pineală, în emisfera stângă, în emisfera dreaptă și să coboare în jos pe coloană, în picioare și în rădăcini. Înrădăcinând în viața ta, în realitatea ta și în toate experiențele tale această energie, înțelepciune. Vezi cum se răspândește în toate experiențele vieții tale de acum. Căci tu ești magicianul, Merlin ți amintește. Și vezi cum se răspândește peste tot. În toate domeniile, în toate segmentele, toate experiențele, relațiile. În orașul care stai, în țara care ești, pe pământul care trăiești. Și inspiră și expiră în inima ta și lasă să curgă energia prin tot corpul. Și vezi cum acel pătrat de sub picioarele tale începe să se readune sub picioare și devine din ce în ce mai mic și mai mic și mai mic. Și devine la acea formă de unde a plecat. Tu știind că face parte din rădăcinile tale și mereu acolo. Și îți amintești
de starea în care ai intrat și acum ești. Conștientizând starea de acum, integrează-o și mai mult pe măsură ce revii, mulțumind cu recunoștință tuturor prezențelor, tuturor sufletelor și ție. Și încet, cu bucurie, cu toate darurile, cu tot ce ai realizat, revii calm, blând, lăsând ca energia să se așeze și ca acele prezențe care sunt și vor fi încă în câmpul tău vor așeza, având o încredere în ele că te vor ghida. Tu doar respirând, adânc, profund, blând, așezând energia, revii în prezent, în aici, în acum, conștient. Cu toată splendoarea, înțelepciunea, inima, cum o simți, amintindu-ți și de sabia puterea deciziei tale. Toate sunt în tine, Merlin îți amintește, și nu doar el, toți ghizii. Revii în aici, în acum, în corp, simțind mâinile, picioarele, inima cum bate, bucuria care vibrează, recunoștința și tot ce ai acumulat. Tot mai prezentă și prezentă, în aici, în acum, revii în ritmul tău. Și când ești pregătită, deschizi ochii.